Bună seara, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vă spune Viorel Paizan și Adrian Gheorghiu într-o emisiune sport azi dedicată fotbalului din județul Vrancea. Un sport atât de iubit, cu tradiție, cu istorie și cu performanțe de-a lungul anilor, de care aici la microfonul Sport azi la TV Atlas am vorbit aproape 12 ani de zile. Au fost și bune, au fost și rele, au fost poate și momente mai deosebite, mai vesele, mai lucruri care ne-au bucurat prin performanțele și rezultatele copiilor, juniorilor sau chiar și seniorilor, dar totodată au fost și probleme care ne-au întristat, ne-au, știu eu, supărat, mai ales că fotbalul nu mai este de mult un sport, așa cum spuneam, este doar mai mult decât atât un fenomen social și iată, din păcate, în acest moment putem spune clar că județul Vrancea este singurul județ din România care nu are nicio echipă de ligă afiliată la Federația Română de Fotbal, mă refer la Liga a 3-a, a 2-a sau Liga 1-a. Am rămas singuri pe această planetă a fotbalului românesc deocamdată, dar dedicăm această emisiune din această seară de august 2014, iată, exact în săptămâna premergătoare weekendului, cu ziua de sâmbătă 16 august, orele 11, când va avea loc adunarea generală a Asociației Județene de Fotbal Vrancea, care se ține odată la 4 ani, adunarea generală ordinară, la orele 11, la Casa de Cultură a Sindicatelor, unde pe ordinea de zi, printre altele, momentul culminant va fi alegerea noului președinte al Federației Locale de Fotbal, Județene de Fotbal Vrancea, pentru încă un mandat de 4 ani, 2014-2018. Știm foarte bine că acum 10 ani, acum 4 ani, în 2010, a fost schimbat președintele care a dus trena încă de la înființarea Asociației Județene de Fotbal Vrancea. Stan Gheorghiu a fost înlocuit de Dan Dumitru. Iată, de data aceasta sunt 3 candidați. E vorba de actualul președinte Dan Dumitru, care și-a depus candidatura în continuare și speră că va rămâne președinte în continuare, dar și 2 challengeri. E vorba de Vasile Burgă, fost jucător de fotbal la Unirea Focșani și Sport Club Bacău, arbitru, observator, și al treilea candidat care este prezent în studioul nostru în această seară și pe care îl salut. Bună seara, bine ați venit. Seara, bine și vă mulțumim găsit. Că v-ați rupt din timpul de campanie pe care îl mai aveți acum pe ultima 100 de metri. Domnul președinte al Clubului Sportiv Viitorul Focșani, Nicuță Oprea, hotărât să facă pasul spre viitorul, de la viitorul focșean spre viitorul fotbalului vrâncean din 16 august 2014. Mai în glumă, mai în serios, discutam cu mulți iubitori ai fotbalului, sportului, care ne-au scris și pe adresa ziarului Sportul de Vrancea că de sâmbătă mașina Hyundai-ul AJF Vrancea va avea un nou șofer sau cheile vor rămâne la Dan Dumitru. Vom vedea acest lucru. Va fi o adunare generală furtunoasă, așa cum de altfel au fost toate celelalte de până acum, dar sperăm ca viitorul să aparțină celor care vor să facă mai multe în sensul pozitiv al cuvântului vis-a-vis de fotbalul pe care ni-l dorim să-l avem pe Milcovul, în primul rând, unde se află, să spunem, Catedrala Fotbalului Vrâncean, așa cum o numim în ziarul Sportul de Vrancea, pentru că, din păcate, în acest moment, Focșanul nu mai are o echipă de seniori de Liga a 3-a, a 2-a, ce să mai spunem, de Liga 1-a. Nu vrem să pierdem timpul, vrem să lăsăm pe invitatul nostru din această seară să vorbească cât mai mult. Avem aici aduse de invitatul nostru programul de administrare a Asociației Județene de Fotbal Vrancea. Adrian Gheorghiu, te rog frumos să intri un pic aproape pe coperta acestui program. Avem și sloganul undeva sus cu roșu, dacă poți să-l surprinzi, Adrian, acolo spune... Și cred că sunt și singurul care am venit care aveți program. Un program, nu mai există alte programe, nu încă o să constatăm acest lucru, cunoștințe. Dar mai puțin sau mai mult contează, acolo scrie Adrian, a surprins acest lucru, gândește diferit, ridică mâna, lovește mingea, este sloganul lui Nicuță Oprea pentru alegerile de sâmbătă 16 august la funcția de președinte la GF Vrancea. Suntem pe ultima 100 de metri, sâmbătă la ora 11 va bate gongul. Am mai făcut o emisiune în studio, ați străbătut județul în lung și în lat, deja mai aveți, să spunem, câteva zile și astăzi, și încă o dată, vă mulțumesc frumos în numele emisiunii Sportas și a colegilor de la TV Atlas, v-ați rupt câteva minute să veniți în studioul nostru.
pe ultima sută de metri ați devenit din ce în ce mai hotărât. Sunteți hotărât să mergeți până la capăt? Da, bineînțeles. Dacă tot am plecat la drumul ăsta, eu de regulă sunt un tip perseverent, hotărât, nu umblu cu jumătăți de măsură. Așa am considerat și la fotbal. Eu sunt venit în fotbal de aproximativ 3 ani de zile și cred că în 3 ani de zile am făcut cât de cât foarte multe lucruri pentru fotbalul juvenil. Aș vrea să treceți în revistă foarte pe scurt, să spunem, o prezentare a omului de fotbal, Nicuță Oprea, vis-a-vis de persoana dumneavoastră, copilărie, adolescență, jucător de fotbal în cadrul fotbalului județean Vrancea, pentru că ați fost în asemenea situații, dar și perioada de manageriat, președinte și pasul uriaș pe care l-ați făcut într-un timp foarte scurt de a înființa un club, a selecționa, antrena, pregăti jucători prin antrenorii care îi aveți, bineînțeles, și a participa și a organiza niște competiții care, sincer, acum, fără lipsă de modestie, lucrez în acest domeniu și eu de ceva timp, au avut un ecou nu numai național, cât și internațional. Deci, fără prea multă spumă, așa să spunem, da, concret, da, despre Nicuță Oprea și viitorul focșean ca punct de plecare. Da, am început fotbalul ca orice copil la domnul profesor Nicolae Petrea, la Clubul Unirea. Am jucat fotbal la nivel de copii și juniori. Am jucat la Liga 4 la Dumbrăveni, Câmpeneanca. Mai târziu a urmat stagiul militar. Am urmat alte lucruri în viață, școale. Am trecut în domeniul privat, unde activez în domeniul privat, deținând 3 societăți comerciale. Legătura mea cu fotbalul a fost acum, s-a întâlnit acum 3 ani din nou, datorită copilului. Să vă trească. Care l-am dus la fotbal, a început fotbalul la domnul Muscalu, la ProSport. Păi am zis, hai să încerc și eu să-mi fac un club de fotbal, să văd. Și am luat-o pas cu pas. Și am ajuns să deținem 5 grupe de copii, am ajuns să mergem la turnee în țară, în străinătate. Ați organizat? Am organizat turnee chiar foarte ultima bune, cred ediție eu, a fost un turneu internațional. Foarte apreciată de foarte toți participanții apreciat. Din țară, da, și din străinătate. Da, am căutat să facem lucrurile foarte bine. Eu sunt genul de om, dacă mă apuc de ceva, ca o să fac foarte bine ceea ce fac. Am spus-o la toată lumea și vă spun și dumneavoastră, proiectul Clubului Viitorul pentru mine cred că s-a încheiat. Deci e lăsat pe mâini bune, i-am lăsat clubul domnului Vrânceanu deja, le-am promis că... Stați puțin că nu putem trece așa rapid peste lucrul ăsta. Este o premieră, nu știu, cred că n-a apărut în presă acest lucru. La Sportas. Eu nu vreau să amestec lucrurile. Ați declarat dacă veți ieși președinte al AJF Vrancea, imediat veți da demisia din funcția de președinte. Dumneavoastră ați făcut acest lucru înainte. Deja înainte de alegeri. Înainte de alegeri. Și am spus că nici nu o să revin, chiar dacă câștig alegerile la AJF, chiar dacă nu le câștig, la Clubul Viitor eu nu mai revin. Și să meargă pe drumul lui. Are un drum frumos și fără mine. Eu mi-am făcut datoria față de el. Nu vreau să amestec lucrurile. Ce s-a întâmplat până acum la AJV nu prea a fost în regulă și am zis să separăm lucrurile. Eu deja... Adică, în traducere liberă, ar veni Nicuță Oprea cu toate forțele de acum, pleacă de la viitorul, adică a plecat de la viitorul focșeni pentru un viitor, și nici nu se mai întoarce pentru un viitor... Al fotbalului vrâncean, dacă... Superb, dacă... Da. Bineînțeles, și delegația sunt nu știu, nu mi-a fost ușor. N-am discutat a înainte. A fost un proiect emisiune. Unde am muncit foarte mult și la copii, chiar dacă la copii. Dar ați lăsat ceva în urmă. Da, eu cred că am lăsat ceva în urmă. Am mai lăsat ceva și la stadionul din Sud în urmă. Am făcut niște vestiari împreună cu Elvis Silva, așa. Adică eu cred că în 3 ani de zile am făcut chiar multe pentru. Acum am decis să intru în lupta asta a este o luptă. Da, eu cred că este o luptă. Aveți armele necesare? Credeți că veți reuși să convingeți membrii afiliației AJF Vrancea? De fapt, cluburile și asociațiile sportive din Vrancea care vor să voteze, ce trebuie să înțeleagă de la Nicuță Oprea că poate să aducă mai bun pentru fotbalul Vrancea? Eu, vă rog să vă uitați către ei. Când am decis să candidez la AJF Vrancea,
Nu mi-a fost ușor. Am gândit, m-am sfătuit. Știu că este greu, știu că... Am avut deja câteva lupte în birou executiv cu actualii... Joia trecută s-au validat dosarele candidaților atât la președinte, vicepreședinți? Da, da, da. Am zis da. Că au fost aprobate toate? Au fost aprobate toate, cu încălcări de statut, cu multe altele. Deci nu cred că mai are rost să mai... Dar ceea ce vreau să subliniez, că ceea ce s-a întâmplat la AJF Vrancea și se întâmplă în continuare, sper că până sâmbătă, nu vreau să se mai întâmple. Pentru că AJF Vrancea, până la data de azi când vorbesc, a funcționat pe două statute. Unul, înregistrat la tribunal, și altul, făcut și scos din sertar, așa, când ne convine și când nu. Deci ei au, până miercuri la ședință, au ținut să mă împiedice pe mine să particip la aceste alegeri, pe motiv că n-am 4 ani vechime, că... Eu le-am spus de 6 luni de zile chestia asta. Dom'le, eu particip și câștig alegerile astea. Ei nu m-au crezut, zic că sunt nebun. Știți foarte bine despre ce vorbesc. Da, da, da. Dar m-am bazat pe lucruri reale, nu pe... Deci ați intrat în posesia statutului care este înregistrat? Statutul înregistrat la Tribunalul Vrancea cu grefă. Deci ăsta e singurul statut valabil care trebuie să funcționeze AJF Vrancea. Celelalte, și unul pe stradă care nu are studii juridice, ar trebui să-și dea seama de lucrurile astea. Dar la noi, la AJF Vrancea, s-au aprobat aceste, s-au validat aceste candidaturi. S-au aprobat, s-au validat, nu mai are importanță. Aici s-au făcut niște compromisuri, că să participe și ăla care studii medii și ăla altul care... Dom'le, din punctul meu de vedere, ce scrie în statut, așa trebuie respectat, nu că ăla are, că a stat 20 de ani președinte, că e bătrân, că aia... Nu. Din punctul meu de vedere, ce scrie aici, ăstea sunt condițiile. Da. Și ăsta e statutul. Nicuță Oprea are o echipă pe care o pregătește pentru un viitor mandat. Veți lucra singur? Nu, noi venim cu o echipă tânără, nu, singur nu, n-am cum să lucrez singur, n-am lucrat niciodată singur. Noi avem o echipă tânără, Adrian Toma e cunoscut deja, va fi consilierul meu pe probleme de fotbal, ceea ce e o noutate, nu știu dacă domnul președinte... Aș vrea să cred că telespectatorii nu trebuie să mai aduc eu aminte, dar vreau să subliniez faptul că Adrian Toma în acest moment este, dacă nu greșesc, am studiat această problemă un pic, față de toți jucătorii de Liga 1, de divizia care au jucat din Vrancea, jucătorul cu cele mai multe meciuri jucate în Liga 1, atât la Oțelul Galați cât și la Politehnica Iași. Într-un clasament unde se mai regăsesc Narcis Educan, poate Ionica Serea, Claudiu Manta, Vasile Burgă chiar și așa mai departe. Deci Adrian Toma va fi consilierul dumneavoastră pe probleme de fotbal dacă veți ieși președintele Asociației Județene de Fotbal. Astea sunt lucruri care, repet, membrii afiliați, președinții de cluburi și de asociații sportive din Vrancea trebuie să le știe până sâmbătă. Da. Bine că până sâmbătă... 90% din ei știu lucrul ăsta. Eu am străbătut tot județul Vrancea, deci am ajuns unde actualul președinte n-a ajuns niciodată. Asta e iar o premieră. Ești președinte AJF de 4 ani de zile și n-a ajuns în localități ca Ruginești și multe alte. Nu mai vreau să intru la Ruginești. Ați fost și la Ruginești? Deci am fost peste tot. Peste tot. Peste tot, mai puțin mi-au rămas. Știți care e rolul nostru? Să scoatem cât mai multe informații. Da, mai spuneți-ne pe persoana. Pentru că așa mi s-a părut normal să mă prezint, să mă cunoască, să le prezint. Ați avut ușile deschise la primăriile din județul Vrancea? Absolut, da. Indiferent de culoarea lor. Dar nu cred că s-a pus problema de culoare politică. Eu m-am dus, mi-am prezentat programul, le-am spus ce vreau să fac. Oamenii au fost încântați, nu s-așteptau unii chiar. Dovadă că mi-a spus că... Care ar fi cele mai deosebite momente pe care le-a trăit, să spunem, în campania Pas cu Pas pentru un fotbal cu un viitor mai bun în Vrancea? Domnul Paizan, au fost mai multe, vă dați seama. La Vintileasca ați ajuns? Am ajuns. Și avem un teren de fotbal acolo foarte bun. Am ajuns peste tot. Vor să-și facă echipă? Da, să-și facă echipă? Da. Am ajuns și pe la Bordeasca, și pe la Padjud, și pe la Homocea, și peste tot am fost. La Soveja? Nu, la Soveja n-am ajuns pentru că acolo nu se intenționează momentan. Nu, dar sectorul de mini fotbal funcționează acolo. Da, am înțeles că da. Bun, pe lângă Adrian Toma, în echipa pe care o pregătiți... Da, la vicepreședinte Gică Mihai, care se va ocupa de arbitri,
Deci Mihai Gică, îl propuneți, Gică... va fi președintele Comisiei Județene de Arbitrii Vrancea. Da, de fapt, este cel mai cunoscut arbitru în activitate în acest moment din Vrancea. Da. Tânăr, profesor de educație fizică, tânăr și neliniștit. Da, da. Un alt tânăr? Un alt tânăr va fi Florin Tudose, care este profesor de sport. Tot profesor de sport, arbitru. Aici, eu m-am ghidat după statut, am zis să fac o echipă tânără, să cere studii superioare și la vicepreședinți. N-am venit cu oamenii mei de acasă, i-am găsit în sistem, dar băie serioși. Eu zic, din punctul meu de vedere, avem o colaborare de 3 săptămâni, mi-a făcut o impresie bună și Gică Mihai și Tudose. Mai departe, după alegerile de pe 16, o să vedem. La secretar, ce mai e de schimbat, comisii, alea... De schimbat ca și, să spunem, organigramă. Dar fotbalul din Vrancea are nevoie de o cu totul o altă schimbare de fond. Care ar fi aveți dreptate, în acest program dreptate. Al dumneavoastră, ca să nu începem să citim din el, da. Stimați telespectatori, este foarte interesant să-l citiți, îl găsiți pe sportuldevrancea.ro, el este publicat acolo, dar măcar să încercați să le transmiteți cele mai importante momente. Sistemul competițional nu mai poate fi schimbat, dacă alegerile sunt pe 16, el începe undeva la 15 septembrie, deci Liga a 4-a o să rămână tot 12 echipe, a 5-a o să rămână tot cu două serii, 6 și 7. Eu cred că e greu să-l schimbi în 3 săptămâni, să schimbi un sistem competițional. Noi ne-am gândit, trebuie să venim în fața adunării generale cu 3 sisteme, care este cel mai bun să rămână în picioare, dar primul an, din punctul meu de vedere și a colegilor mei care am discutat, am zis să mergem pe același sistem competițional. Deci ați venit cu propunerea ca în continuare, încă un an de zile, să continuați acest program, ca după aceea să încercați să-l modificați? După aceea o să încercăm să-l modificăm. La copii și juniori, practic, o să mergem tot pe același sistem competițional cu toate competițiile FRF, AJF. Acolo o să venim și o să punctăm cu date în calendar sigure, adică nu mai jucăm sâmbătă, dar fără dată sâmbătă. Adică trebuie să fie ceva, domnule, plouă, ninge, trebuie să jucăm fotbal. O să venim cu 2-3 competiții la nivel de copii și juniori. Turnee mai mari de anvergură care o să facem din toată țara și din afară. O să facem turnee la sală, pe timp de iarnă. Avem multe proiecte noi. Acum... Pentru că am povestit la începutul emisiunii de faptul că suntem un județ care suferim că nu avem și un fotbal de ligă, cel puțin a treia. Care ar fi, după părerea dumneavoastră, cele mai importante momente de acțiune vis-a-vis de revigorarea acestui sport în Vrancea? Punct... Pentru că el acum, dacă am spune așa din punct de vedere medical, el este în moarte clinică. Da, mai poate fi suscitat, mai poate fi salvat. Da, eu cred că poate, din punctul meu de vedere, ar trebui demarate pașii, de făcut o echipă înscrisă în Liga 5-a, 4-a, vedem exact tu. Dar din punctul meu de vedere, cred că ar trebui să pornim și proiectul ăsta, pentru că Focșani, eu cred că merită măcar divizia C, dacă nu mai mult momentan. Da, eu n-am nimic împotrivă. Le-am spus și oamenilor pe unde am fost. Îmi doresc și eu să am la Focșani fotbal, divizia B, divizia A, dar nu cred. În momentul ăsta nu cred că avem resurse financiare. Aveți încredere în noua conducere a Federației Române de Fotbal? Credeți că delegații sau observatorii care vor fi trimiși sâmbătă vor fi cei care vor supraveghea și vor conduce corect aceste alegeri de sâmbătă? Da, da, eu am foarte mare încredere. Am avut și câteva contacte cu domnul, nu mă ascund, că n-am nimic de ascuns. Da, chiar vă rog să transmiteți, pentru că aici nu suntem... Cu domnul Burleanu, da. I-am prezentat și dânsului programul. Din punctul meu de vedere, eu cred că o să lucrez foarte bine. Pentru a lămuri și telespectatorii, aveți deja relații foarte multe și la Federația Română de Fotbal și cu oameni din lumea fotbalului, pentru că ați organizat turneuri internaționale și naționale, dar ca om de afaceri, poate fi pus pe picioare un fotbal în Vrancea
mai stabil, mai sigur pe el, fără datorii, fără restanțe la taxa de participare sau la... Da, eu cred că sunt echipe care poate au, știu, restanțe de peste 10 ani. Sau... Mai pot fi îndreptate aceste lucruri? Credeți că există un... Am vorbit la nivel de Liga a 4-a și a 5-a. Liga a 4-a, 5-a, copii și juniori, orice. Da, eu cred că se vor pune la punct și lucrurile astea. Acum știți, probleme sunt peste tot. Nu cred că asta... Da, acum depinde și de oamenii care conduc echipele. Că dacă începe să ne plângem acum că nu avem bani, nu avem echipamente, nu avem terenul, ar trebui să închidem tot și să... Nu, eu încerc... E vorba de, totuși de un sport, de un fotbal amator. Un fotbal amator... Făcut din plăcere, făcut din pentru plăcere. Comunitatea respectivă, că e sat, că e da, comună, să știți că oamenii au foarte mari probleme și la țară. Eu am discutat cu ei, probleme... Abia să strâng. Dar acum au mai venit oamenii satului din Italia, din Spania, au mai venit cu un rând de echipament, cu mingi, ca oamenii satului. Da, da, au da, mai da. Ajutat echipa locală. Da. Dar, apropo, domnule Nicuță Oprea, pot să-mi permit să vă spun, domnule președinte, Nicuță Oprea, pentru că păi, ați fost președintele Clubului Viitor. Da, da, deci, da, poate da, nu greșesc. Da, da. La ajut ați fost? La ajut am fost. La Odobești? Am Mărășești? La Odobești. Mă refer la orașele, Panciu. Și la Mărășești. Ce, și la ce mai zic orașe? La afară de foc jar. La Mărășești, când am plecat, domnul primar, l-am cunoscut acum primăvară, a zis, domnule, mă uit la dumneata, aduce așa Răzvan Burleanu, cred că ai cred că o să fie bine așa. Mulțumesc frumos. Da. Da. Adică la... v-a făcut un compliment foarte drăguț. Da, foarte da. Adică deja v-a și dat impresia că v-a votat. Da. Bine, acum oamenii știți cum sunt. Într-o săptămână alegerile vin și după o mare sărbătoare ortodoxă, după sărbătoarea Sfintei Marii. Aveți încredere în cei cu care ați vorbit? Da, eu am încredere în toată lumea. Adică dacă pornim de la premisa că nu avem încredere, nu mai avem ce să căutăm la... Da, eu am încredere în oameni. Se va juca meciul numai pe teren? Din punctul meu de vedere, așa mi-aș dori să joace pe teren, da. Știți cum e. Veți mai avea un discurs sâmbătă în fața adunării da, generale? Da. Sunteți pregătit pentru el? Acum depinde. Organizatorul este domnul Dan Dumitru, actualul președinte. Dânsul conduce ședința și cu reprezentantul FRF-ului. Ei stabilesc regulile. Da, sper să ne dea dreptul să vorbim și noi, candidații, nu numai eu. Toți candidații. Și oamenii să hotărească. Care este cel mai bun. Bun, ați spus că nu veți mai reveni la Clubul Viitor, indiferent de rezultatul alegerilor pozitive, poate ne dorim cu toții cei care vrem noi un sperăm fotbal. Cu pozitive. Așa, dar în condițiile în care veți rămâne în opoziție, între ghilimele, să spunem, veți lupta în continuare pentru un viitor mai bun al fotbalului? Da, cine știe cine rezervă viața. În afară de Adrian Toma, Gică Mihai, Florin Tudose, ar mai bine, fi surprize fost, pe care fost foarte mulți prezenta. Oameni alături de mine, oameni extraordinari care nu i-am cunoscut și în birou executiv, adică oameni care, într-adevăr, vor să schimbe ceva în fotbalul din Vrancea. Da. Rămâne de văzut. Acum să vin eu în fața, spun că eu sunt cel mai pregătit, cel mai frumos, cel mai deștept, nu cred că... Vedem, așteptăm deznodământul de sâmbătă și după aia mai luăm și alte decizii. Nu va mai fi și repriza a treia, probabil că sâmbătă se va termina. Da, probabil. Ați spus că s-a propus ca după validarea care a avut loc săptămâna trecută, joi, va mai fi o validare, sau cine a propus să mai facă o validare a dosarelor și de către adunarea generală. Este statutară această propunere? Nu este statutară. Domnul Cristi Rusu, actualul vicepreședinte și președinte al Comisiei de Arbitri a venit cu, domnule, vreau să-mi depun și eu dosarul, chiar dacă am studii medii. Data de joi? După data de miercuri. Că miercuri s-au terminat depunerea dosarul și joi s-au analizat. Da. Din punctul meu de vedere, nu este statutar. Rămâne de văzut reprezentantul FRF-ului care știți o să conducă cine va ședința. Fi? Nu, la momentul ăsta n-am și nici nu... Cred că e normal să știu eu. Dar eu cred că atunci se vor tranșa toate problemele. Dar alții poate le știu. Alții poate știu, da. Nu e problema mea.
Este o emisiune de prezentare, o ultimă emisiune înaintea acestor alegeri, de altfel publice, presupun că ca și la alegerile din 2010, când TV Atlas a filmat aceste alegeri, și sâmbătă vom fi prezenți la Casa de Cultură Leopoldina Bălănuța la orele 11. Emisiunea Sportas TV Atlas va înregistra desfășurarea acestor alegeri, bineînțeles cu interviuri atât din partea reprezentanților Federației Române de Fotbal, care vor participa la această adunare generală, a membrilor afiliați, a candidaților care vor dori să spună câteva cuvinte. Probabil vom fi foarte fericiți să luăm și prima declarație video a viitorului președinte al AJF Vrancea. Este o zi de sâmbătă mult așteptată de lumea fotbalului din Vrancea, cu foarte mulți delegați a echipelor din Vrancea am stat de vorbă, încă analizează, se gândesc ce așteptări au de la actualii candidați. Sunt foarte multe de zis, dar în seara aceasta la emisiunea Sportas l-am alături de mine, repet, pe Nicuță Oprea, fostul președinte al clubului sportiv Viitorul Focșani, așa cum ne-a declarat în exclusivitate în această seară de august aici la Sportas, faptul că a predat deja mandatul de președinte al clubului Viitorul Focșani domnului Vrânceanu, coleg, prieten de altfel, pe care îl și felicităm pentru acest lucru, noua ipostază în care se află, și domnul Nicuță Oprea să dedică 100% iată acestor alegeri și câștigării funcției de președinte. Indiferent de rezultatul alegerilor de sâmbătă, nu va mai reveni în funcția de conducere de președinte la clubul Viitorul Focșani. A făcut lucruri frumoase acolo, dar încerc să mai aduc încă o dată în fața dumneavoastră candidatul Nicuță Oprea, care să mai transmită un mesaj, să spunem, am vorbit despre fotbalul de copii și juniori, ați spus de Liga a 4-a și Liga a 5-a că nu veți schimba sistemul din mers, veți avea răbdare într-un nou sediu, într-o alte condiții, lipsesc aceste lucruri, sunt necesare. Foarte multe lucruri la AJF. Din punctul meu de vedere, AJF Vrancea nu are nimic. Dumneavoastră spuneați de mașină, de... Este o mașină predată de fostul președinte Mircea Sandu. Da. Deci nu spun nimic. Nu, pentru mine nu e interesantă mașina. Nu. Atâta timp când n-ai un sediu, n-ai o ușă să o deschizi, înseamnă că n-ai nimic. Noi ne-am propus în prima fază să găsim un spațiu adecvat să ne desfășurăm activitatea AJF-ului în condiții normale. Vă întreb, ca să înțeleagă și telespectatorii, poate că nu vorbiți doar de dragul de a vorbi, că am mai vorbit la microfonul Sportas. Nu, astea sunt lucruri reale. Că se vor face sedii, că se vor... Dar ați văzut vreun sediu AJF în țară? Deci o întrebare în afară de clasa fotbal. Am văzut foarte multe sedii. De exemplu, la Pitești există un sediu, un proiect european foarte ok. Cum făcut pe un proiect european? Se pot face proiecte europene? Da, se pot face. Sunt grele? Ceva fantastice? Dacă nu le faci, nu... Și cum arată sediu? Arată foarte bine, nu este încă gata, are chiar și centru de medicină sportivă, are magazin, are orice. Ceea ce trebuie unui AJF. Deci foarte ok. La magazin, să nu înțeleagă oamenii că e magazin mix. Nu, un magazin cu articole sportive. Ceea ce ține de arbitraj, și aici fac o paranteză că am discutat și o să fac o emisiune cu reprezentanții clubului CSM 2007 Focșani vis-a-vis de modificările care au făcut la sediul clubului. Chiar și-au propus în Piața Unirii, undeva într-o locație printre căsuțele de acolo, să-și facă un magazin de prezentare al clubului, un fel de birou de informații, un fel de birou de conferințe de presă și așa mai departe. Cred că la asta v-ați și referit când ați zis de magazin, nu neapărat de articole sportive de fotbal, da, ci poate și de prezentarea activității AJF Vrancea. Federația Română de Fotbal organizează 5-6 piloni, așa se numesc ei, pentru proiecte europene. Deci eu am participat acum vreo 2 luni, eu, domnul Brașoveanu, celălalt, l-ați avut invitat săptămâna trecută, domnul Săptămâna cu cine am invitat să cadă? A fost arbitru. Iulian Baștura. Iulian Baștura, da. De la Vrancea am fost eu. Nu m-a așteptat la domnul Iulian, că mi-a zis că nu prea mai vrea să facă pauză cu fotbal. Ne-am întâlnit la curs, pe proiecte, da. Superb.
Proiecte de sport era domnul Baștura, am fost eu și domnul Ilaș de la Vrancea. Nu i-a interesat, actuala conducere n-a interesat o problemă. Bun, și există posibilitatea ca Vrancea să facă și asemenea lucruri? De posibilitatea la oricine să facă și club sportiv și AJV și orice. Tot ce ține de fotbal, poți să faci proiecte. Și de-aia vă spuneam că trebuie să începem să căutăm un sediu, să ne desfășurăm activitatea, după aia încet, încet să ne construim un sediu al nostru, că așa mi se pare normal, o casa fotbalului Vrâncean, cu alte cuvinte. Nu luăm cu noi, rămâne aici. Credeți că există o distanță, sau cum apreciați ca o distanță, din punctul dumneavoastră de vedere, de la vorbă la faptă? Cam în cât timp ați face lucrurile astea? Nu, mă refer la membrii afiliați care vor vota. Vor să audă ceva de la dumneavoastră, încerc să scot deci, câte ceva. Deci, sediul AJF, eu îl schimb într-o lună de zile dacă voi fi președinte după 16. Nu pot să-mi desfășur activitatea într-o cameră de 2x3. N-am cum. Referitor la celălalt proiect care l-am prins și în, cred că în 2 ani de zile o să avem un sediu. Nu contează de unde aducem banii, de unde nu-i aducem. Să trebuie să găsim înțelegere și la Consiliul Local, poate ne ajute, poate ne dă un teren. Noi să vedem Consiliul la Județean, construcția. Consiliul Județean. Ați îndrăznit, pentru că sunt foarte multe AJF-uri în țară care sunt susținute într-un procent foarte mare, chiar de 70-80% de către consiliile județene care ajută comunitățile prin echipament sau mingi. Rolul președintelui este să ducă la orice instituție. Să veți merge în audiențe, veți merge, veți lupta pentru fotbalul din Vrancea? Bineînțeles. Federația Română de Fotbal deja contribuie la proiectul ăsta de sediu cu 10.000 de euro. N-au fost dați acești bani încă la Vrancea. Nu știu dacă au fost dați. Domnule Nicuță, trebuie să verificate. O întrebare pe care mi-au pus-o și mie foarte mulți iubitori ai fotbalului, ai sportului. Noul președinte Răzvan Burleanu al Federației Române de Fotbal, pe care îl salutăm de aici, de la Focșani, este focșenean prin faptul că s-a născut aici, în Focșani, în Vrancea. Este o mare bucurie pentru noi, cât cred și pentru dumneavoastră, pentru toți iubitorii fotbalului, să, ca președintele Federației țării în care trăim și în care locuim, să fie născut în orașul din care suntem noi. Ar fi acesta un argument pe care l-ați speculat în relația cu domnul președinte ca să ne susțină și pe noi Vrancea, să revenim un pic acolo, printre ultimile acolo, nu chiar ultimii. Avea posibilitatea unui centru de excelență de copii și juniori, a unor proiecte poate mai multe, mai mari decât alte județe care au deja. Deja suntem înconjurați de județe care sunt undeva într-o altă... Va fi greu. Veți bate la ușa domnului președinte Burleanu? Bineînțeles. Domnului secretar Chivorchian? Bineînțeles. Deja am avut contacte și cu domnul Chivorchian și cu domnul președinte Burleanu și cu domnul Bădescu. Deci deja am avut contacte. Eu le-am prezentat, oamenii au zis că sunt ok din punctul lor de vedere, mai rămâne să... Ne-ar face o surpriză, domnul președinte Răzvan Burleanu, dacă ar veni sâmbătă la Focșani? Nu, din punctul meu de vedere... Nu ar fi o surpriză? Nu, de ce să fie? Adică ar reveni la locul unde s-a născut? Adrian, tu ești de serviciu sâmbătă? În funcție de programul dânsului, posibil să vină, posibil să nu vină. Rămâne de văzut. În afară de relația pe care văd că vreți să o atacați foarte direct vis-a-vis de administrația locală, de factorii de răspundere locali prin care să treceți la colaborări serioase, veți mai identifica și alte surse de venit pentru activitățile fotbalistice din județul Vrancea? Da, bineînțeles, orice sursă, orice ban adus la fotbal e binevenit, nu contează de indiferent unde... că e de la foști jucători, indiferent, nu avem probleme. Din... Veți avea o relație, nu, eu... credeți că va trebui să mențineți o relație bună cu foștii fotbaliști din Vrancea care sunt împrăștiați prin țară? Ar pune și umărul măcar de la distanță cu gândul? Din punctul meu de vedere trebuie să ne așezăm la masă și discutăm orice, nu contează că e Dan Dumitru, Narcis Răducan. Toată lumea trebuie să contribuie. Suntem pe ultimul loc în țară, suntem singurul județ care nu avem o echipă. Divizia C, B. Dacă vom avea la anul o echipă de baraj, care va merge la baraj, de Liga a 4-a, veți susține? Eu susțin financiar, nu numai echipa care merge la baraj, dar mi-am propus și echipele de copii și juniori. La fazele pe zone,
Vreau să vă uitați la membrii afiliați și să transmiteți acest mesaj. Vreau să este foarte important. Orice performanță de la nivel de copil și junior până la seniori. Deci eu voi asigura transport, cazare, masă. Dar nu sunt și sursele... Și voi fi și lângă ei. Indiferent că se numește în afară CSM, de sursele care vin de la federație. Că vin niște surse de la federație pentru susținerea. În afară de... Meciurilor de baraj, de promovare, de junior, de participare la competiții. Nu, vin și niște bani de acolo. În afara banilor aia veți da dumneavoastră în plus pentru a putea motiva și susține aceste promovări. Până acum au venit banii, dar au venit? Am senzația că nu s-au dus unde trebuie. Da, câte am, domnule președinte, am discutat. Haideți să facem o emisiune după emisiunea pe care o vom realiza sâmbătă. Am zis bine, Adrian, nu m-am încurcat. Aș vrea doar să fac o mică paranteză înainte de a vă da dumneavoastră ultimul cuvânt la această emisiune din această seară, să spunem, o emisiune de pregătire a alegerilor a candidatului Nicuță Oprea. Faptul că de câteva ore am revenit un pic în țară, am fost plecat printr-o conjunctură vis-a-vis de un turneu internațional de fotbal de la Debrecen din Ungaria, de copii și juniori de la categorii de vârstă 2000 până la 2005. 2004, cu echipe din foarte multe țări, pe o bază sportivă a Academiei de Fotbal din Debrecen, care Debrecen fiind campioana Ungariei la fotbal de Liga 1. Chiar am văzut și un meci de Liga 1 dintre Debrecen și Academia Pușcaș, câștigat cu 2-0 de Debrecen, pe un superb stadion din Debrecen. Dar am observat acolo că fotbalul atât feminin, se jucau, erau și fete, apropo, să spuneți câteva cuvinte și de fotbalul de masă, de bază, acel fotbal de bază, fotbal feminin, fotbal pe nisip, fotbal pe plajă și alte forme de fotbal, unde jucau pe zeci de terenuri copii de diferite vârste, adulți, chiar oameni mai în vârstă, fete. Era un festival, cel puțin sâmbătă și duminică, deosebit. Veneau părinți, veneau rude, atmosfera era foarte destinsă, arbitrii, terenuri foarte bune, curățenie, muzică și apoi ce am vizitat cu ocazia finalelor, Academia din Debrecen, 10 terenuri, pot să spun că este la mare concurență cu Academia Hagi, dar cred că este... peste, pentru că are un număr mult mai mare de terenuri, 10 terenuri. Academia Hagi are 4 terenuri. Are 4 terenuri, deci 10 terenuri am văzut la Academia din Debrecen, aflată la 4 km de orașul Debrecen, unde suprafața de joc era, și asta nu am spus-o numai eu, toți cei care erau prezenți acolo, antrenori, faptul că arăta mai bine și era mai bună decât suprafața de joc de la stadionul unde s-a jucat meciul de o seară înainte, Debrecen cu Academia Pușcaș. Da. Este extraordinar ce investiție, ce dorință de a face ceva prin fotbal pentru comunitatea locală. Cam aici aș vrea să ajung și cu dumneavoastră, pentru că a accesa ca județ și sunt, cred că toate județele, nu aș vrea să greșesc în afară de Vrancea, pentru că și Vrancea a avut, știu eu, acum câțiva ani, câte 2-3 terenuri sintetice din partea federației alocate, dar nu s-a deplasat nimeni la București să le ridice sau alte motive. Ați lupta, ați face, ce ați face, ce surse, ce variante, ce soluții ați găsi pentru a revitaliza. Nu vă dați seama, ar trebui găsit o soluție și pentru arbitrii. Arbitrii n-au să pregătească la noi, la Vrancea. Le trebuie un subiect teren delicat. Da, chiar dacă l-ați pomenit pe Mihai Gică și Florin Tudose, sunt tineri, sunt ambițioși, sunt profesori. Dar latura arbitrajului trebuie, în afară de o miuță care joacă pe acolo, nu prea au unde să facă pregătirea. Trebuie să găsim un parteneriat cu Consiliul Local, să găsim o soluție. Bazele unui proiect. Eu zic că ar fi posibil. Nu de Debrecen mai vorbim, vorbim de alte orașe din România, de alte... Da, important este să vrea. Legătura cu administrația locală și factorii locali și județeni este vitală. Așa este. Dar eu cred că se pot face multe lucruri. Veți avea o ușă deschisă la Consiliul Local, la Consiliul Județean? Încercăm, dacă nu o deschidem, dacă nu e deschisă. Dar eu cred că cu proiecte... La dumneavoastră aveți cheile potrivite. Da. Eu cred că cu proiecte nu cred că
Deci o să facem toate. Ați cere președintelui Federației Române de Fotbal o statistică, ce s-a primit la fiecare județ, ce s-a primit la Vrancea. Cred că ar fi surprinzător de trist să constatăm că Vrancea nu prea... Da, mi-e greu să vorbesc. Acum, întrebați-mă de luni și vă spun exact... Nu, vă întreb de sâmbătă. Nu, dacă începe la ora 11, vă întreb sâmbătă după aceea. Da, aveți șampania pusă la rece? V-am mai întrebat și cu ocazia împlinirii unei frumoase vârste, dacă mai păstrați... Da, încă n-am desfăcut-o. Este interesat, Adrian, lucrezi sâmbătă? Nu. Până la șampanie, să încercăm să punem punct aceste emisiuni. Pentru că aveți foarte multe puncte în această revistă, Adrian, dacă e să o mai arătăm o dată, programul de administrare al Asociației Județene de Fotbal Vrancea, semnat Nicuță Oprea, gândește diferit, ridică mâna, lovește mingea. Aș vrea să o să traducem acest slogan pe final. Aveți aici câteva puncte importante, parteneritate cu autoritățile locale, Direcția de Tineret, Sport Vrancea și Inspectoratul Școlar Județean. De asemenea, trebuie dezvoltată infrastructura la sate, întâlniri periodice cu reprezentanții membrilor afiliați, reactualizarea datelor și documentelor cu privire la membrii afiliați, atragerea de sponsori, colaborarea cu mass media locală, dezvoltarea de noi relații cu alte AJF-uri din țară, parteneriate. Mă voi implica să îmbunătățim și să schimbăm arbitrajele, transparență și credibilitate. Aș fi onorat ca în următorii 4 ani să vă fiu alături într-un parteneriat reciproc avantajos pentru a putea promova sportivitatea și fotbalul curat în județul Vrancea. Vă doresc să gândiți diferit, ridicați mâna, loviți mingea, stimație telespectatori. Adrian, dacă ești drăguț, aș vrea să ne răspundeți între timp cât focalizează Adrian acest mesaj. Aveți mingea prinsă cu două mâini, o minge pe care ați iubit-o și când ați fost copil, o minge pe care o ați iubit-o și când ați fost adolescent, tânăr, ați jucat fotbal în Liga a 4-a, la Dumbrăveni și la Câmpeneanca. Acum vreți să faceți ceva mai bun pentru fotbalul din Vrancea, cel puțin pentru următorii 4 ani, dacă veți reuși poate după aceea pe o perioadă mult mai lungă. Gândiți diferit, ridicați mâna, loviți mingea. Ce ați vrut să spuneți? Ce vreți să transmiteți alegătorilor? Eu le transmit următorul lucru. Înainte de să gândească, în primul rând, să ridică mâna, să revoteze. Gândiți diferit, adică cum până acum au gândit într-un anumit fel și dumneavoastră le cere să gândească altfel. Cam așa ceva. Adică cum să gândească? Cam așa ceva. Diferit, în ce sens? Să gândească pentru fotbalul vrâncean, asta le cere. Uitați-vă un pic la ei. Să gândească pentru fotbalul lui vrâncean, să ridice mâna să voteze și să lovească mingea, adică să facă schimbarea. Practic asta e mesajul meu. Da. Da. Acum rămâne de văzut dacă vor înțelege lucrurile astea. Dacă nu, mergem mai departe. Păi, mergem mai departe, dar cum? Mergem mai departe ca până acum. Păi ca până acum mai putem merge. Domnule Nicuță Oprea, eu vă mulțumesc frumos. V-aș întreba logic și normal, îl veți susține în continuare pe băiețelul dumneavoastră, Dragoș, și chiar dacă a rămas la viitorul și nu mai sunteți președinte acolo, va rămâne sau va merge la un alt club? Ați semnat un contract, domnul Vrânceanu? I-ați pus niște clauze? Poate nu știați că copilul deja este la alt club. N-am știut. Este. O altă premieră. Nu s-au perfectat încă actele. El urmează de o lună de zile un stagiu la juniorul București. Și acum a plecat la Brașov Junior Cup. Cu Junior București, da. Grupa 2003. M-a sunat înainte de a intra în emisiune. A dat gol? N-a dat gol, dar au câștigat primul meci. Felicitări. Cu Sporting Timișoara. Dar de ce ați ajuns la această variantă? Bine, de altfel ca și mine, să vă duceți copilul în altă parte. E greu? Nu, dar n-a fost. Aici n-a fost. Chiar n-a fost dorința mea. Eu am avut o relație foarte bună cu președintele la Junior București. Și practic el a insistat. Eu am zis ok, dacă copilul își dorește să meargă. Dar nu, e prea mic. Deocamdată să discutăm de sumele de transfer, că nu v-am întrebat suma de transfer. Dacă mă întrebați ca președinte AJF, nu mi-aș dori ca copilul meu să fie la București, la Piatra Neamț, eu aș vrea să fie acasă. Acasă. Dar dacă vine sâmbătă domnul Răzvan Burleanu,
Ei, și luați o semnătură că va face un copilul centru. Copilul meu mă întreba unde joacă el când o să fie mare și acum ce să-i spun, unde joci? Păi în Champions League, adică. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, Nicuță Oprea alături de noi aici în studioul Sportaz, Viorel Paizan și Adrian Gheorghiu, vă mulțumesc pentru atenție, vă dorim o seară răcoroasă după o zi călduroasă, chiar foarte călduroasă și de ce nu, o săptămână pe măsură, deosebită cu realizări și mai ales vă urăm de pe acum vineri, pentru că este o zi liberă, nu știu dacă pentru toată lumea, atât pentru bugetari, cât și pentru cei care lucrează în sistemul privat, dar poate și cei din sistemul privat să dea o zi liberă acolo, un weekend prelungit cu de toate, mai ales în fotbalul din Franța, când vor avea loc alegeri la funcția de președinte al AGF Franța, la ora 11 la Casa de Cultură. Ședința este publică. Vă invităm și pe dumneavoastră în sala Casei de Cultură. Noi vom fi acolo, TV Atlas, Sportaz, vom filma, vom înregistra, vom lua interviuri și vi le vom prezenta, chiar dacă veți fi plecați într-un mini concediu, într-o mini vacanță. Noi sperăm într-un viitor mai bun al fotbalului, cei mai buni să câștige, vorbesc de echipă, cu capitanul în frunte, așa cum Nicuță Oprea ne-a prezentat această echipă pe care vrea să o aducă la AGF pentru următorii 4 ani, să ne ajute Dumnezeu să avem și noi o șansă, că cred au trecut prea mulți ani și suntem aici unde suntem, din păcate. O seară bună, domnule Oprea, baftă, mulțumesc, ne vedem sâmbătă și nu uitați de șampanie. Da, Doamne ajută, o seară plăcută! Doamne ajută.